Bun, ce avem aici este o sticlă de sticlă. Nu e vorba de nimic din plastic sau de vreun PET. O sticlă obișnuită de 2 litri. Vreau să vă spun că mi-a fost foarte greu să fac rost de ea. Deasupra are un motoraș și am folosit pe post de impeller o țepușă pentru grătar din inox, ce e adevărat. Am văzut câteva documentare pe YouTube despre învârtirea apei, Vortex Your Water. N-am crezut. Am făcut așa un mic dispozitiv experimental și am constatat, după jumătate de oră, că într-adevăr ceva s-a schimbat în structura apei. Apa este altfel, cu totul și cu totul altfel. Ok, ăsta de aici este cel mai tare celular pe care l-ați fi putut vedea vreodată. Are numai tastele pentru cifre, haha, și atât, dar îl voi folosi ca să vă arăt și vouă. După jumătate de oră, probabil că a făcut mii de rotații apa asta. Ia priviți. Parcă, totuși, ceva s-a schimbat în structura ei. Parcă nici nu mai e apă obișnuită de canal. Frumos, nu? Apă vie. Așa cum o bem sus, la munte, la izvor. Mult oxigen. Atât de mult oxigen că, după cum îl vedeți, apare, probabil, și în stare gazoasă. Cred că ce aici în sticlă nu este, ca să spun așa, aer obișnuit. Sunt pur și simplu niște trasoare care apar. După jumătate de oră și câteva mii de rotații. Foarte interesant. După încă un sfert de oră și alte câteva sute sau mii de rotații, devin convins că apa asta are ceva diferit de apa obișnuită. Așadar, pentru voi, un sfat concret, clar: beți apă vie, Vortex Your Water. După aproape o oră și un sfert, rezultatele sunt grandioase. Mie nu vine să cred. Este chiar și așa, ca fenomen estetic, ceva deosebit, ieșit din comun. Asta se întâmplă în sticla noastră.